bunule sufletele noastre. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Mărire Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Prea Sfântă Trăime, miluiește-ne pe noi, Doamne, curățește păcatele noastre, Stăpâne, iartă fără de legile noastre, Sfinte, cercetează și vindecă nebunițele noastre pentru numele Tău. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău. Vie împărăția ta, facă-se voia ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră, cea de toate zilele, dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne izbăvește de cel rău. De-a ta este împărăția și puterea și slava a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, și pururea și vecii vecilor. Cu înțelepciune drept să ascultăm în Sfânta Evanghelie, pace tuturor. Din Sfânta Evanghelie de la Ioan citire. Acelea l-au dus pe Iisus de la Caiafa la pretoriu. Și era de dimineață și ei n-au intrat în pretoriu ca să nu se spurce, ci să mănânce paștile. Deci Pilat a ieșit la ei afară și le-a zis: ce învinuire aduceți omului acestuia? Ei au răspuns și au zis: dacă acesta n-ar fi rău păcător, nu ți l-am fi dat ție. Deci le-a zis Pilat: luați-l voi și judecați-l după legea voastră. Iudeii însă i-au răspuns: nouă nu ne este îngăduit să omorâm pe nimeni. Ca să se împlinească cuvântul lui Iisus, pe care îl spusese însemnând cu ce moarte avea să moară. Deci Pilat a intrat iarăși în pretoriu și a chemat pe Iisus și a zis: tu ești regele iudeilor? Răspuns a Iisus: de la tine însuți zice aceasta, sau alții ți-au spus-o despre mine? Pilat a răspuns: nu cumva sunt iudeu eu? Poporul tău și arhiereii te-au predat mie. Ce ai făcut? Iisus a răspuns: împărăția mea nu este din lumea aceasta. Dacă împărăția mea ar fi din lumea aceasta, slujitorii mei s-ar fi luptat ca să nu fiu predat iudeilor. Dar acum împărăția mea nu este de aici. Deci Pilat i-a zis: așadar ești tu împărat? Răspuns a Iisus: tu zici că eu sunt împărat. Eu spre aceasta m-am născut și pentru aceasta am venit în lume, ca să dau mărturie pentru adevăr. Oricine este din adevăr, ascultă glasul meu. Pilat i-a zis: ce este adevărul? Și zicând aceasta, a ieșit iarăși la iudei și le-a zis: eu nu găsesc în el nicio vină, dar este la voi obiceiul ca la pas să vă eliberez pe unul. Voiți, deci, să vă eliberez pe regele iudeilor? Deci au strigat iară zicând: nu pe acesta, ci pe Baraba. Iar Baraba era tâlhar. Atunci l-a dat pe mâna lor ca să fie răstignit. Mărire ție, Doamne, mărire ție. Miluiește-ne pe noi, Dumnezeule, după mare mila ta, rugăm-ne ție, auzi-ne și ne miluiește. Miluiește, Doamne, miluiește. Dar cunoaștere, vesele făcuse se întoarcă la Ierusalim. Călătorește și acum cu harul și cu dumnezeiasca ta binecuvântare, cu cei ce călătoresc, care prin noi cu deadintru se roagă ție și fă-i să sporească spre tot lucrul bun, spre slava preasfântului tău nume și cu bună sporirea păzindu-i sănătoși și întorcându-i cu pace la casele lor,
ca unui tot îndurat și dătător de bine ne rugăm ție, de grad neaur și cu milostivire ne miluiește. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Că milostiv și iubitor de oameni Dumnezeu ești, ție slavă înălțăm, Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în veci vecilor. Înțelepciune drept, să ascultăm Sfânta Evanghelie, pacei tuturor. Din Sfânta Evanghelie, cea după Ioan citire. Mărire ție, Doamne, mărire ție. Să luăm aminte. În vremea aceea, Pilat căuta să-l elibereze, iar iudeii strigau zicând, dacă le eliberezi pe acesta, nu ești prieten al cezarului. Oricine se face pe sine împărat, este împotriva cezarului. Deci Pilat, auzind cuvintele acestea, l-a dus afară pe Iisus și a așezut pe scaunul de judecată, în locul numit pardosit cu pietre, iar evreiește Gabata. Și era vinerea Paștilor, cam la al șaselea ceas. Și a zis Pilat iudeilor, iată împăratul vostru. Deci a strigat aceea, ia-l, răstignește-l. Pilat le-a zis, să răstignezi pe împăratul vostru. Arhierei au răspuns, nu avem împărat decât pe cezarul. Atunci l-a predat lor ca să fie răstignit. Și ei au luat pe Iisus și l-au dus ca să fie răstignit. Și ducându-și crucea, a ieșit la locul ce se cheamă al căpățânii, care evreiește se zice Golgota. Mărire ție, Doamne, mărire ție. Miluiește-ne pe noi, Dumnezeule, după mare mila ta, rugăm-ne ție, auzi-ne și ne miluiește. Ne miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește. Doctorul sufletelor și al trupurilor, cu milință și cu zdrobire de inimă cădem către tine și susminând strigăm ție. Vindecă durerea, tămăduiește patimile sufletelor și ale trupurilor robilor tăi, celor adunați aici, și ca un bun iartele lor toată greșeala cea de voie și cea fără de voie, și de grab ridică din patul durerii, rugăm-ne ție, auzi-ne și ne miluiește. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește. Că milostiv și viitor de oameni Dumnezeu ești, și ție mărire înălțăm, Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Procitale ne închinăm să păne, Sfântă învierea ta, o lăudăm și o drept să ascultăm Sfânta Evanghelie, pace tuturor! Din Sfânta Evanghelie de la Ioan cetire, Doamne, mărire ție!
zis-a Domnul, nimeni nu s-a suit în cer decât cel care s-a coborât din cer, Fiul omului care este în cer. Și după cum Moise a înălțat șarpele în pustie, așa trebuie să se înalțe Fiul omului, ca tot cel ce crede în El să nu piară, ci să aibă viață veșnică. Căci Dumnezeu așa a iubit lumea încât pe Fiul Său cel unul născut l-a dat ca oricine crede în El să nu piară, ci să aibă viață veșnică. Căci n-a trimis Dumnezeu pe Fiul Său în lume să judece lumea, ci ca să mântuiască lumea prin El. Mărire ție, Doamne, mărire ție. Miluiește-ne pe noi, Dumnezeule, după mare mila ta, ne rugăm, ți auzi-ne și ne miluiește. De pe diavol am făcut și dreapta ta judecată ne-a ajuns pe noi. Doamne, cinste, milostivește, milostivește-te spre poporul ce a greșit și ți întoarce mânia ta cea cu dreptate pornită asupra noastră. Într-o pocăință cădem că de tine cu smerenie te rugăm, auzi-ne și ne miluiește. Acum și pororia și în vecii vecilor. Să ascultăm Sfânta Evanghelie, pace tuturor! Sfânta Evanghelie de la Luca, citire! Aceea când s-au primit zilele curățirii lor după legea lui Moise, l-a adus pe prunc la Ierusalim ca să-l pună înaintea Domnului. Și iată, era un om în Ierusalim cu numele Simeon și omul acesta era drept și temător de Dumnezeu, așteptând mângâierea lui Israel și Duhul Sfânt era asupra lui. Și lui îi se vestise de către Duhul Sfânt că nu va vedea moartea până ce nu va vedea pe Hristosul Domnului. Și în îndemnul Duhului a venit la templu și când părinții au adus înăuntru pe pruncul Iisus ca să facă pentru el după obiceiul legii, el a primit în brațele sale și a binecuvântat pe Dumnezeu și a zis, acum slobozește pe robul tău, stăpâne, după cuvântul tău în pace, în văzut ochii mei mântuirea ta pe care ai gătit-o, rec, slava poporului tău, Israel. Iar Iosif și mama lui se mirau de ceea ce se vorbea despre prunc. Și a binecuvântat Simeon și a zis către Maria, mama lui, iată, acesta este pus spre căderea și spre ridicarea multora din Israel și ca un semn care va stârni împotrivire. Și prin sufletul tău va trece sabie ca să se descopere gândurile din multe inimi. Iar mama lui păstra în inima ei toate aceste cuvinte. Mărire ție, Doamne!
Dumnezeule, fă mare mila ta, rugăm-ne ție, auzi-ne și ne miluiește. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Să nu-ți aduci aminte de fără de legile și nedreptățile poporului tău și să nu intri la judecată cu robii tăi, nici să te întorci de la ei cu mânie, că te vei căuta la fără de legi. Doamne, Doamne, cine va putea să stea înaintea ta? Că praf și țărână suntem și starea noastră aici ca o nimica înaintea ta, ci ca un îndurat și de oameni iubitor, milostivește-te și nu ne pierde într-o mânia ta pentru fără de legile noastre. Rugăm-ne ție, prea bunule Doamne, auzi-ne și de grabă ne miluiește. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Milostiv și iubito de oameni, Dumnezeu, și ție slavă înălțăm, Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amine, căruții tale ne închinăm stăpâne și sfântă în învierea ta, o lăudăm și o înțelepciune drept. Să ascultăm Sfânta Evanghelie, pace tuturor! Și Domnului tău! Din Sfânta Evanghelie de la Luca, citire! Mărire ție, Doamne, mărire ție! Să luăm aminte, în vremea aceea, voind Pilat să le libereze pe Iisus, le-a vorbit din nou. Dar ei strigau zicând, răstignește-l, răstignește-l. Iar el a zis a treia oară către ei, ce rău a săvârșit acesta. Nici o vină de moarte nu am aflat întru el, deci pedepsindu-l îl voi elibera. Dar ei stăruiau cerând cu strigăte mari, ca el să fie răstignit și strigătele lor au biruit. Deci Pilat a hotărât să se împlinească cererea lor. Și le-a eliberat pe cel aruncat în temniță pentru răscoală și ucidere, pe care îl cereau ei, iar pe Iisus l-a dat în voia lor. Și pe când îl duceau, oprind pe un oarecare Simon Cirineul care venea din țarină, i-au pus crucea ca să o ducă în urma lui Iisus. Pe noi, Dumnezeule, după mare mila ta, rugăm-ne ție, auzi-ne și ne miluiește. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Precum ai ascultat cu milostivire rugăciunile robilor tăi, Doamne, și le-ai arătat lor marea ta iubire de oameni, așa și de acum înainte, netrecându-i cu vederea, împlinește spre slava ta toate bunele dorințe ale noastre, ale tuturor, și arată spre noi, spre toți, mila ta cea bogată, trecând cu vederea greșelile noastre, rugăm-ne ție, auzi-ne și ne miluiește. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Iubitor de oameni, Dumnezeu, ești și ție slavă înălțăm, Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Căruții tale ne închinăm, Stăpâne, și Sfântă învierea ta, o lăudăm.
înțelepciune drept să ascultăm Sfânta Evanghelie. Pace tuturor! Sfânta Evanghelie cea după Ioan citire. Mirăție, Doamne, mărăție! Să luăm aminte, zisa Domnul, femeie, crede-mă că vine ceasul când nici pe muntele acesta, nici în Ierusalim nu vă veți închina Tatălui. Voi vă închinați căruia nu-i știți. Noi ne închinăm căruia știm, pentru că mântuirea din iudei este. Dar vine ceasul și acum este, când adevărați închinători se vor închina Tatălui în Duh și în adevăr. Că și Tatăl astfel de închinători își dorește. Duh este Dumnezeu și cei ce îi se închină trebuie să-i se închine în Duh și în adevăr. Mărire ție, Doamne, mărire ție! Miluiește-ne pe noi, Dumnezeule, după mare mila ta, rugăm-ne ție, auzi-ne și ne miluiește. Miluiește! La viața, pacea, sănătatea, mântuirea, cercetarea, lăsarea și iertarea păcatelor robilor lui Dumnezeu, tremăritori creștini care sunt aici de față, pentru mântuirea și sănătatea lor. Doamne, miluiește! Iubitor de oameni, Dumnezeu ești și ție mărire înălțăm, Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Cărăcitale ne închină, Stăpâne, și Sfântă învierea ta. Cine drept să ascultăm în Sfânta Evanghelie, pace tuturor! În Sfânta Evanghelie de la Matei cetiră, aceea, răspunzând Iisus, a zis: Te măresc pe tine, Părinte, Doamne al cerului și al pământului, căci ai ascuns acestea de cei înțelepți și pricepuți și le-ai descoperit pruncilor. Da, Părinte, căci așa a fost bunăvoirea înaintea ta. Toate mi-au fost date de către Tatăl meu și nimeni nu cunoaște pe Fiul decât numai Tatăl, și nici pe Tatăl nu-L cunoaște nimeni decât numai Fiul și Cel căruia va voi Fiul să-I descopere. Veniți la mine toți și osteniți și împovărați și eu vă voi odihni pe voi. Luați jugul meu asupra voastră și învățați-vă de la mine că sunt blând și smerit cu inima și veți găsi odihnea sufletelor voastre, că jugul meu este bun și povara mea ușoară. Mărire-ți-e, Doamne, mărire-ți-e. Miluiește-ne pe noi, Dumnezeule, după mare mila ta, ne rugăm ție, auzi-ne și ne miluiește. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește!
aceasta, pentru cei ce se ostenesc, pentru cei ce cântă, pentru poporul ce stă înainte și așteaptă de la tine, mare și bogată milă. Acum și curia și în vecii vecilor. Pe mine, ci pe voi plângeți-vă și pe copiii voștri, căci iată vin zile în care vor zice, fericite sunt cele sterpe și pânte cele care n-au născut și sânii care n-au alăptat. Atunci vor începe să spună munților, cădeți peste noi și dealurilor, acoperiți-ne, căci dacă fac acestea cu demnul verde, ducem în scap ceva. Și erau duși și alții, doi făcători de rele, ca să le omoare împreună. Pentru vremul Paștice și pentru ca să primită cu îndurare pământului și poporului său, mila sa cea bogată. Pierde sufletul său pentru mine și
acela îmi va scăpa. Căci ce-i folosește omului să câștige lumea întreagă, dacă își pierde sufletul? Sau ce-ar putea să dea omul în schimb pentru sufletul său? Căci de cel ce se va rușina de mine și de cuvintele mele, în neamul acesta desprezat și păcătos, și fiul omului se va rușina de el, când va veni într-o slava Tatălui său, miluiește-ne pe noi, Dumnezeule, după mare mila ta, rugăm-ne ți auzi-mă și ne miluiește. Iubitor de oameni, vezi necazul, supărarea și pâlnirea robilor tăi și ridică puterea ta și vino de grav și mântuiește și scoate pe ei din mâinile vrăjmașilor lor și ale tuturor celor ce le fac lor strâmbătate. Rugăm-ne, ți-i auzi-ne și ne miluiește! Dumnezeu e și ție slavă înălțăm, Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Sfânta Evanghelie, cea după Marcu citire. Să luăm aminte. În vremea aceea, după ce l-au îmbrăcat în purpură și i-au împletit-o cu nună de spini, au pus-o pe cap și au început să se plece în fața lui zicând, bucură-te, regele iudeilor, și îl băteau peste cap cu o trestie și îl scuipau și căzând în genunchi se închinau. Și după ce l-au bajocorit, l-au dezbrăcat de purpură și l-au îmbrăcat cu hainele lui și l-au dus afară ca să-l răstignească. Și l-au dus la locul zis Golgota, care se tălmăcește locul căpățânii, și i-au dat să bea vin amestecat cu smirnă, dar el nu a luat. Mărire ție, Doamne, mărire ție! Miluiește-ne pe noi, Dumnezeule, după mare mila ta, rugăm-ne, ți-i auzi-ne și ne miluiește! Miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Că ne rugăm ca Domnul Dumnezeu să nu-și aducă aminte de fără de legile și greșelile noastre, ale păcătoșilor și nevrednicilor robilor săi, ci cu milostivire să ne curățească păcatele, să-și întoarcă mânia cea cu dreptate pornită asupra noastră și să ne miluiască pe noi. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Milostiv și iubitor de oameni, Dumnezeu e și ție mărire înălțăm, Tatălui și Fiului și Sfântului Duh,
acum și pururea și în vecii vecilor. Sfânta Evanghelie, pace tuturor! Din Sfânta Evanghelie de la Luca, citire! Să luăm aminte, în vremea aceea, când au ajuns la locul ce se cheamă al căpățânii, l-au răstignit acolo pe el și pe făcătorii de rele, unul de-a dreapta și altul de-a stânga. Iar Iisus zicea, Părinte, iartă-le lor, că nu știu ce fac. Și împărțind hainele lui, au aruncat sorți. Și sta poporul privind, iar căpetenile își băteau joc de el zicând, pe alții i-a mântuit, să se mântuiască și pe sine însuși, dacă El este Hristos, alesul lui Dumnezeu. Și îl luau în râs. Și ostașii care se apropiau, aducând oțet și zicând, dacă tu ești regele iudeilor, mântuiește-te pe tine însuși. Și deasupra lui era scris cu litere grecești, latinești și evreiești, acesta este regele iudeilor. Unul dintre făcătorii de rele răstigniți, îl hulea zicând, nu ești tu Hristosul, mântuiește-te pe tine însuți și pe noi. Celălalt răspunzând, îl certa zicând, nu te temi tu de Dumnezeu, că ești în aceeași osândă și noi pe drept că-ți primim cele cuvenite după faptele noastre. Acesta însă n-a făcut niciun rău și zicea lui Iisus, pomenește-mă, Doamne, când vei veni într-o împărăția ta. Și Iisus i-a zis, adevărul îți găiesc ție, astăzi vei fi cu mine în răzire ție, Doamne, mărire ție. Miluiește-ne pe noi, Dumnezeule, de prea mare mila ta, și auzi-ne și ne miluiește. Miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește. Încă ne rugăm ca Domnul Dumnezeu să primească cu milostivire pentru jertfelnicul său cel mai presus de cer, mulțumirea și rugăciunea noastră de acum, a nevrednicilor robilor săi și cu îndurare să ne miluiască pe noi. Miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește. Milostiv și viitor de oameni, Dumnezeu ești, e mari de înălțăm Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și-n vecii vecilor. Amin. Și ascultăm Sfânta Evanghelie, pace tuturor! Sfânta Evanghelie, da Matei, citire! În vremea aceea,
pecătorii culeau, clătinându-și capetele și zicând, Tu, cel ce dărâm templu și în trei zile îl zidești, mântuiește-te pe tine însuți. Dacă ești Fiul lui Dumnezeu, coboară-te de pe cruce. Asemenea și achierii, bătându-l joc de el, cu căturarii și cu bătrânii ziceau, pe alții a mântuit, iar pe sine nu se poate să se mântuiască. Dacă este regele lui Israel, să se coboare acum de pe cruce, și vom crede în el. S-a încrezut în Dumnezeu, să-l scape acum, dacă-l vrea pe el. Căci a zis, sunt Fiul lui Dumnezeu. În același timp, îl ocărau și tâlharii cei împreună răstiniți cu el. Iar de la ceasul al șaptelea s-a făcut întuneric peste tot pământul până la ceasul al nouălea. Iar în ceasul al nouălea a strigat Iisus cu glas mare, zicând, Eli, Eli, lama sabachthani, adică Dumnezeul meu, Dumnezeul meu pentru ce m-ai părăsit. Iar unii dintre cei ce stăteau acolo, auzind, ziceau, pe Ilie îl striga acesta. Și unul dintre ei, alergând îndată și luând un burete și umplându-l de oțet și punându-l într-o trestie, îi dea să bea. Iar ceilalți ziceau, lasă să vedem dacă vine Ilie să-l mântuiască. Iar Iisus, strigând iarăși cu glas mare, și-a dat suhul mare mila ta, rugămâne ție, auzi-ne și ne miluiește. Doamne, milă este, Doamne, milă este, Doamne, milă este. Doamne, Dumnezeul nostru caută dintr-o înălțime ca un bun, asupra inimilor robilor tăi, care sunt lipsite de dragoste și de unire și împresurate cu spinii urii și altor păcate, o părticică din aurul preasfântului tău Duh, coborând peste dânsele, glorioasele bogat, ca să aducă roade bune și din dragostea cea către tine să sporească în fapte bune și să petreacă în dragoste și unire. Cu siguință te rugăm, ca un dătător de bine și Dumnezeu al nostru, de grabă ne auzi și cu iubire de oameni îi miluiește pe dânsii. De oameni Dumnezeu ești și ce slavă înălțăm Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Sfânta Evanghelie, pace tuturor. Din Sfânta Evanghelie de la Ioan citire. Să luăm aminte. În vremea aceea, după ce au răstignit pe Iisus, ostașii au luat hainele lui și le-au făcut patru părți, fiecărui ostaș câte o parte și cămașa. Dar cămașa era fără cusătură, de sus, de sută în întregime.
Deci au zis unii către alții, să nu o sfâșiem, ci să aruncăm sorții pentru ea, a cui să fie, ca să se împlinească Scriptura care zice, împărțit au hainele mele loruși și pentru cămașa mea au aruncat sorții. Așadar, ostașii acestea au făcut și stăteau lângă crucea lui Iisus, mama lui și sora mamei lui, Maria lui Cleopa și Maria Magdalena. Deci Iisus, văzând pe mama sa și pe ucenicul pe care îl iubea stând alături, a zis mamei sale, femeie, iată fiul tău. Apoi a zis ucenicului, iată mama ta. Și din ceasul acela ucenicul a luat-o la sine. După aceea, știind Iisus că toate s-au săvârșit acum, ca să se împlinească Scriptura, a zis mie sete. Și era acolo un vas plin cu oțet, iar cei care loviseră punând în vârful unei trestii de isop un burete înmuiat în oțet, l-au dus la gura lui. Deci după ce a luat oțetul, Iisus a zis, săvârșitu-s-a, și plecându-și capul, și-a dat Duhul. După acestea, Iosif din Arimateea, fiind ucenic al lui Iisus, dar întrascuns de frica iudeilor, a rugat pe Pilat ca să ridice trupul lui Iisus, și Pilat i-a dat voie. Deci a venit și a ridicat trupul lui, și a venit și Nicodim, cel care veniseră la el mai înainte noaptea, aducând ca la 100 de litri de amestec de smirnă și aloie. Au luat, deci, trupul lui Iisus și l-au împășurat în giulgiu cu miresme, precum este obiceiul de înmormântare la iudei. Cerului și iertarea păcatelor lor, de la Hristos Împăratul cel fără de moarte și Dumnezeul nostru să cere. Care călcat moartea și pe diavole surpat și durit viață lumii tale. Însuți, Doamne, odihnește și sufletele adormiților robilor tăi, slujitori, titori, binefăcători a Sfintei Biserici acesteia, în loc luminat, în loc verdeat, în loc de odihnă, de unde a fugit toată durerea, întristarea și suspinarea. Și orice greșeală o săvârșită-i cu cuvântul, cu lucru sau cu gândul, ca un Dumnezeu bun și iubitor de oameni, iartă-le lor, Dumnezeu să ierte.
Jesus. Că nu este om care să fie viu și să nu pecească, numai Tu singur ești fără de păcat. Dreptatea Ta este dreptate în viață și cuvântul Tău adevărul. Că Tu ești învierea și viața și odihna adormiților robilor Tăi, pomeniți acum, Hristoase, Dumnezeul nostru. Și Ție slavă înălțăm împreună și Părintelui Tău celui fără de început, și Preasfântului și Bunului și de viață Băgătorului Tău Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Evanghelie, pace tuturor. Sfânta Evanghelie după Luca citire. Iisus, strigând cu glas mare, a zis: Părinte, în mâinile Tale încredințez Duhul meu. Și aceasta zicând, și-a dat Duhul. Iar sutașul, văzând cele ce s-au făcut, a slăvit pe Dumnezeu zicând: cu adevărat omul acesta drept a fost. Și toate mulțimile care veniseră la această priveliște, văzând cele întâmplate, se întorceau bătându-și pieptul. Și toți cunoscuții lui și femeile care îl însoțiseră din Galileea stăteau departe privind acestea. Și iată un bărbat cu numele Iosif, sfetnic fiind, bărbat bun și drept acesta, nu se învoise cu sfatul și cu fapta lor. Era din Arimateea, cetatea iudeilor, așteptând împărăția lui Dumnezeu. Acesta, venit la Pilat, a cerut trupul lui Iisus și coborându-l, l-a înfășurat în jur judeii și l-a pus într-un mormânt săpat în piatră, în care nimeni niciodată nu mai fusese pus. Și ziua aceea era vineri și se lumina spre sâmbătă. Și urmându-i, femeile care veniseră cu el din Galileea au privit mormântul și cum a fost pus trupul lui. Și întorcându-se, au pregătit miresme și miruri. Iar sâmbătă s-a odihnit după lege. Miluiește-ne pe noi, Dumnezeule, după mare mila Ta, rugăm-ne Ție, auzi-ne și ne miluiește. Parohia aceasta, țara aceasta, toate orașele și satele, de boală, de foamete, de cutremur, de potop, de foc, de sabie, de năvălirea altor neamuri și de răsfuiul cel dintre noi, pentru ca milostiv, plin și les neiertător, să fie nou bunul și viitorul de oameni Dumnezeul nostru, să îndepărteze și să împrăște toată mânia care se pornește asupra noastră, să ne izbăvească pe noi de mustrarea Lui cea dreaptă care este asupra noastră și să ne miluiască pe noi. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Auzi-ne pe noi, Dumnezeule, nădejdea tuturor mari, pământului și a celor ce sunt pe mare departe și milostive, Stăpâne, milostivi nouă față de păcatele noastre
și ne miluiește pe noi. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Milostiv și viitor de oameni, Dumnezeu ești, și ție mărire înălțăm, Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Pe noi, ca un bun și de oameni iubitor. Amin. Pentru rugăciunile Sfinților, Părinților noștri, Doamne Iisuse Hristoase, Fiului Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Oh.